Uneori când deschid netul și mă uit atent în jur, parcă îmi vine așa deodată, ori să țip, ori să înjur. Nu știu ce am acut de o vreme, nu prea pot să mă descos, când văd ce se întâmplă în țară, brusc, devin prea serios. Parcă totul e pe ceartă, oriunde pe net mă uit, nu ești de acord cu mine, ori ești prost, ori ești incult. Când deschid iar netul, frate, nu îmi dau seama cum fac, dar e clar că în timpul ăsta doar cu ură mă încarc. Și cu telefonul în mână să mai râd nu îmi permit. N-am muncit fizic, dar psihic mă simt foarte obosit. Parcă-s mereu într-o stare, n-am răbdare, sunt prea fiert, aștept mereu o provocare să încep iar să mă cert. Dar când s-a ajuns la asta? Internetul nostru drag nu ne-a apropiat de oameni, din contră, ne-a dezbinat. Când a început pandemia, am avut în corp un simț și am crezut pentru o clipă că o să fim cu toți uniți. Când eram închiși în casă, chiar asta puteam să spun, cum avea grijă de alții pentru binele comun. Chiar de ne băteam pe drojde și hârtie văleleu, tot plutea în aer simțul că te ajut de dai de greu. Ne-a trebuit un an jumate în starea asta să stăm, acum e mai clar ca toate că nu ne mai suportăm. Orice opinii n-ai cu mine, nu ți le explic frumos. Te înjur, îți zic de măta care te-a făcut un prost. Orice știre se dezbate, de guvern sau de vaccin, nu ești de acord cu mine, trebuie să fii clar un cretin. Înțelege și tu asta, e important și are rost. Când te cerți cu toată lumea, nu pari smart, par doar mai prost. Acum te cerți cu oameni și nu o faci pentru hârtii, că ai opinii diferite, de aia strici prietenii. Hai să fim un pic mai pașnici și la minte mai sprinteni, când va trece pandemia, nu vom avea prieteni. Ai și tu ceva răbdare și ai grijă de ce zici, că altfel virusul dispare și îți dispar și mulți amici. Vreau să fiu un pic mai pașnic, opinia să o expun, mai calm, mai cu bunătate, pentru binele comun. Hai să respectăm și pe alții, indiferent ce fac sau spun, să facem asta cu toții, pentru binele comun. Caută ce te unește cu oamenii, sincer spun, fiindcă doar așa ajungem toți la binele comun.